Dragă Claudiu Târziu, hai să vorbim astăzi despre ecologie și despre ecologism și am să încep din nou, cum este obiceiul, cu o mărturisire. Eu am îndrăgit tot timpul natura, numai că am trăit aproape toată viața în câmpie la șes și am avut nostalgia muntelui. Ori am stat pe malul Dunării, ori de 30 de ani stau în București pe malul Dâmboviței și tot timpul mi-am dorit să trăiesc undeva într-un cadru alpin sau măcar câmpenesc, bucolic, dar firește, în egoismul meu, bucurându-mă de avantajele tehnicii și al civilizației de astăzi. Doar atunci când mă duc la Piatra Neamț, cât de cât îmi alin dorul de munte, dar neavând ce face, mă întorc aici în câmpie. Dar instinctul acesta al naturii l-am avut mereu. Mi-am dorit tot timpul să am o livadă, nu de zarzavaturi, ci o livadă cu pom fructiferi și cu braz și întrebându-mă de unde această dorință, mi-am dat seama că cred că în fiecare om există un instinct al naturii, există o propensiune, un tropism către natură. Tropismul acesta însemnând nu doar că ești atras și că simți că ritmul acela este benefic, dar în același timp tropismul acesta înseamnă dorința de a îngriji natura. Omul sfințește locul și în același timp îngrijește natura. Și când mă uit în jur și văd aplombul destructiv cu care ne batem joc de natură și o schimonosim, simt că ceva nu e în regulă cu noi înșine. Nu poți să strici natura dacă ceva înăuntru tău nu este stricat. Și mereu îmi amintesc de întrebarea aceea esențială în privința sensului vieții fiecăruia: cu ce ai contribuit tu, în genere, omule, la frumusețea acestei lumi? Și eu m-am întrebat dacă am contribuit cu ceva la frumusețea naturii. Zelul acesta destructiv este folosit astăzi drept pretext pentru această explozie malefică a unei ideologii care se numește ecologism. Este o ideologie de stânga care știe foarte bine să exploateze sentimentele noastre de duioșie și de dragoste față de natură, numai că o exploatează într-o direcție dăunătoare, malefică. Și atunci te întreb, cum vezi tu ecologia, din ce punct de vedere o vezi, ideologic, politic, teologic, cultural, și în ce măsură această distincție ține? Ecologia este o doctrină benefică, în timp ce malformația aceasta ecologistă este de fapt o ideologie agresivă și rea. Da, să dăm definiții, ca să pornim de la o bază. Ecologia este o disciplină academică. Este studiul relației dintre organismele vii și mediul înconjurător. Și, bineînțeles, toate acestea puse într-un context de resurse, de aer, de soare, de apă și așa mai departe. Bun, deci ecologia este această preocupare a omului de a afla cum anume interacționează nu doar omul, ci toate celelalte vietăți cu mediul înconjurător, cum se influențează reciproc, și ecologia, din acest punct de vedere, a căpătat foarte multe subdomenii de interes. S-a ajuns până la ecologia agricolă, ecologia culturală, ecologia urbană și așa mai departe. Deci e o preocupare legitimă și științifică pe care o putem avea unii dintre noi și care ne ajută să ne înțelegem mai bine locul și rostul pe lume. Ecologismul este o mișcare socială. Este o mișcare a oamenilor prin care se dorește, cel puțin la nivel declarativ, protejarea mediului înconjurător. Că vedem că resursele se împuținează, resursele naturale, vedem că ele sunt folosite în mod nejustificat, că ne batem joc. Tăiem pădurile la ras, inclusiv în zone protejate, poluăm masiv apele și toate acestea produc la rândul lor efecte în lanț. Alunecări de teren, moartea unor specii de
animale și pești și așa mai departe, da? Deci și această mișcare ar fi de înțeles și justificată, atâta vreme cât ea nu este ideologizată și cât ea nu se folosește de o motivație reală ca de un pretext pentru a fetișiza natura, pentru a idolatriza fauna, pentru a transforma obiectivele sau preocupările acestei mișcări în adevărate totemuri. Adică lucruri la care ne vom închina. Din acest motiv, ecologismul poate deveni periculos, iar pe mâna stângii el a devenit o armă. Așa cum stânga se folosește de minorități de tot felul, de la cele rasiale până la cele sexuale, pentru a lovi în ordinea firească a lumii și a transforma lumea aceasta după o viziune bolnavă, la fel se folosește și de ecologism pentru a transforma omul într-un sclav. Pentru că omul, atâta vreme cât nu mai are libertatea de a folosi ce i-a dat Dumnezeu, el intră în sclavie. Devine sclavul unor mentalități, a unor obiceiuri, este îngrădit de tot felul de reguli. Se ajunge până într-acolo încât se poate dicta. Nu mai tăiem nicio pădure vreme de 20 de ani de aici înainte. E o nebunie. Pădurea trebuie tăiată. Ea, ca să se dezvolte firesc, trebuie curățată și tăiată chiar. Ajung copacii la o anumită maturitate, ei trebuie tăiați și exploatați. Și pădurea are resurse să se înmulțească, să crească. Dacă lași o pajiște verde vreme de 20 de ani, fără să intervii asupra ei, ea va fi acoperită de pădure în curând. Ce putere de regenerare are natura? Deci nu trebuie să ne facem griji din punctul ăsta de vedere. Trebuie să avem doar dreaptă măsură în relație cu natura, ca și în toate celelalte privințe. Și din punctul ăsta de vedere, mie mi se pare că modul în care țăranul se raportează la natură este un reper. Țăranul român, pe care eu îl cunosc foarte bine și spre deosebire de tine, am avut acest privilegiu de a sta foarte multă vreme la țară la bunicii mei, în toate vacanțele și chiar după ce am terminat liceul, am predat un an de zile la o școală din comuna în care se aflau și bunicii mei, în județul Bacău, și m-am impregnat nu doar de aceste beneficii ale naturii, ci și de modul în care știe țăranul român să interacționeze cu natura. Țăranul român nu o să facă niciodată dintr-o vacă un obiect de cult. O va folosi și pentru lapte, și pentru a face viței de carne, și pentru a căra de la vie strugurii sau de la fânați fânul și așa mai departe. Dar nu-și va bate joc de ea. O va hrăni bine, o va îngriji bine, o va trata atunci când va fi bolnavă, va avea grijă mare de ea. Nu o va bate. Așa face un țăran care este așezat într-o relație firească cu natura. Un țăran proprietar de pădure nu o să-și taie pădurea la ras niciodată. O să o taie atât cât trebuie ca ea să se dezvolte și cât are nevoie să se încălzească și să folosească lemnul la construcții sau în alte privințe. Ecologismul transformă normalitatea într-o vină pe mâna stângii și vrea să propună o nouă normalitate. De fapt, să transforme anormalitatea în ceva ce să ni se pară că este normal.
Lucrurile acestea au fost disecate cu mijloace teologice, dar și economice, de către doi autori americani, ambii ortodoxi, părintele Michael Butler din Texas și un profesor de economie la Universitatea Americană, Andrew Morris, care au scris o carte intitulată Creația și inima omului, în care abordează toate excesele ecologismului și propun o raportare la mediul înconjurător de pe poziții creștine. Între altele, în sinteză, cei doi arată că putem să ne folosim de tot ceea ce ne oferă natura, chiar și din punct de vedere economic, exploatând natura pentru beneficii financiare, dar cu măsură. Și că trebuie suntem chemați să protejăm natura așa cum protejăm orice ține de creația lui Dumnezeu și așa cum protejăm biserica. Se face și o comparație foarte frumoasă acolo. În biserică nu ai voie să faci mizerie, dar ai voie să arzi tămâie. În apă nu poți să arunci gunoaie, pentru că nu arunci gunoaie nici în biserică. Și dacă ești conștient de prezența lui Dumnezeu în toată creația lui, atunci nu faci lucrurile care ar fi dăunătoare acestei creații, pentru că îl lezezi pe însuși Dumnezeu. Asta e toată teza cărții pe scurt. Trebuie să te folosești de natură, dar fără să o strici și fără să-i denaturezi rosturile. Să mă întorc la câteva nuanțe pe care le-ai spus. Senzația mea este, asta ți-a și imputat, că tu îl înfățișezi pe țăran în niște culori prea idilice, prea roze. Da, țăranul nu-și taie pădurea, dar și-o vinde fără scrupule, pentru că să-și cumpere o mașină la mâna a doua. Dacă este proprietar, dar de obicei știi bine că pădurile sunt în proprietatea primăriilor, administrației primăriilor, iar primarii le vând fără scrupule. Dragul meu, iartă-mă, dar aici trebuie să te opresc un pic, pentru că tu te referi la țăranul care nu mai este țăran. Eu îți vorbesc despre țăranul care a rămas țăran. Din păcate, și aici sunt de acord cu tine, noi avem de-a face mai puțin cu țărani astăzi și cu mai mult cu locuitori la sate. Corect, în regulă. Nu, cu distincția asta sunt de acord și atunci reproșul meu nu mai are acoperire. Pomeneai de creația divină. Da, omul este în cununarea creației divine, noi ne aflăm în vârful lanțului trofic, ori acești progresiști, acești stângiști care știu să folosească ecologia pentru a introduce sclavia de care vorbeai, spun omul este o ființă lacomă care profită de faptul că se află în vârful lanțului trofic, distruge tot și atunci natura este bolnavă pentru că noi am îmbolnăvit-o și atunci trebuie să o supunem unei terapii, o terapie drastică, medicală, ca să o însănătoșim. Dar ei, prin această terapie, înțeleg de fapt niște măsuri drastice îndreptate împotriva noastră. Exemplul ăsta îl ții minte pentru că m-a uimit. Se vorbește de flatulența vitelor care emit prea multe gaze, din cauza cărora efectul de seră este sporit și de aici încălzirea globală. Și atunci, care este remediul? Păi să renunțăm la vite, eventual să stârpim vitele, pentru că atunci flatulența lor nu va mai spori, nu va mai contribui la efectul de seră. Este o aberație. La fel, ni se sugerează ideea că trebuie să fim vegani, să renunțăm tot mai mult la carne, pentru că animalele sunt o povară și ele la rândul lor contribuie prin tot ceea ce fac la efectul de seră. Omul, în măsura în care este stăpânul creației, așa cum spuneai tu, trebuie să gospodărească natura și să nu o distrugă. Și totuși noi o distrugem. Tu vorbeai de fetișizarea naturii. Astăzi se vorbește de drepturile animalelor. Mi-amintesc, cineva vorbea despre delfini și spuneau delfinii sunt niște persoane, numai că sunt niște persoane non-umane. Când am auzit de persoane non-umane, mi-am dat seama că până și noțiunea teologică de persoană, după chipul și asemănarea lui Dumnezeu, este terfelită și schimonosită.
Așa poți vorbi despre orice animal ca fiind tot o persoană, când de fapt nu este o persoană, înzestrată și cu suflet și cu spirit și așa mai departe. Iată aberațiile, divagațiile la care poate să ajungă această ideologie. De la flatulența vacilor se ajunge la interzicerea fumatului. Eu cred că măsura este benefică atâta vreme cât să li se dea și fumătorilor un loc acolo, pentru că și ei contribuie la efectul de seră. Dar ceea ce cred că globaliștii și stângiștii au prins bine este această denaturare a instinctului nostru natural. Există o lăcomie în noi. S-a întâmplat ceva cu noi de am ajuns să sugem, să mâncăm această planetă. Și ideea aceasta că mai devreme sau mai târziu Terra se va răzbuna pe noi, cum? Prin încălzire globală, prin poluare și apoi prin această creștere a noxelor din jurul nostru, pedeapsa aceasta nu este într-un fel îndreptățită. Teologii îi spune nu, de unde și până unde. Terra face parte din creația divină, noi suntem în vârf. Și atunci Terra nu se poate răzbuna asupra noastră. Și totuși, dacă privești Pământul ca pe o ființă, nu cumva noi suntem cei care o mâncăm și o sugem și o scormonim, luându-i toate esențele? Dumnezeu l-a pus pe om în centrul creației lui și l-a îndemnat să se folosească de tot restul creației. Dumnezeu nu a spus distruge creația, ci folosește tot ce vrei. Mănâncă toate poamele, lucrează pământul, stăpânește animalele și așa mai departe. Dacă noi păstrăm această bună măsură, nici planeta nu va fi distrusă, nici omul nu se va autodistruge și totul va fi bine. Sigur că există tendințe autodestructive la om. Dar eu observ că aceste tendințe sunt mai ales în societățile necivilizate, chiar dacă sunt evoluate din punct de vedere economic, ele sunt necivilizate în esență, pentru că civilizația nu ține doar de infrastructură, ține și de o anumită viziune și de o anumită educație și de o anumită mentalitate în virtutea căreia acționez social, economic, public. Și vedem că din acest punct de vedere continentul european este cel mai puțin poluant. Iar statele din Uniunea Europeană poluează cel mai puțin. Toată Europa poluează undeva la 7%. Pentru asta a fost gândit un plan mărșav, practic, împotriva economiilor naționale și împotriva omului în cele din urmă, numit Green Deal, care, sub pretextul că vrea să transforme totul într-un rai aici în Europa, că vrea să înlocuiască producția de energie în sistemul convențional cu producția de energie în sistemul acesta numit verde, duce la închiderea minelor, la pierderea locurilor de muncă, dar la tot felul de costuri sociale și economice care sunt nejustificate în raport cu efectele lor din punct de vedere al ecologismului. Și acum, când am fost puși în situația de a nu mai avea energie asigurată prin gazele rusești, s-au deșteptat. De fapt, nu s-au deșteptat. Au renunțat la o chestiune de ordin ideologic în favoarea unei chestiuni de ordin pragmatic și normal. Revenirea la exploatarea minelor de cărbune. Da. Ce vreau să spun pe scurt este că omul trebuie să fie în centrul politicilor noastre. Omul. Nu vreun animal, nu vreun copac, nu vreun spațiu geografic, nu vreun izvor. Omul este în centrul politicilor noastre, cum este și în centrul creației. Noi pentru om trebuie să facem.
Și bineînțeles că, având în vedere interesele omului, nu putem lipsi omul de resursele naturale. Nu putem distruge natura, pentru că atunci distrugem resurse naturale și în cele din urmă distrugem omul. Deci toate sunt înlănțuite. Trebuie doar să avem puțină logică și puțin bun simț. De aceea am dat modelul țăranului. Și ar trebui în această ordine de idei să ne întoarcem la sfatul bătrânesc care spunea: un om este om dacă face o casă, un copil și sădește un pom. Astea sunt simboluri, nu că doar atâta trebuie să facă. Adică inclusiv această sădire a unui pom înseamnă o grijă față de natură. Trebuie să ai o anumită grijă față de natură, dar să nu devii idolatru. Atâta tot. Să nu forțăm nimic și să nu cădem în păcatul individualismului. Să ne intereseze doar ce ni se întâmplă nouă pe timpul vieții noastre. Să nu avem nicio grijă față de generațiile care urmează, să nu avem nicio grijă pentru comunitate. Adică dacă mie mi este bine, eu pot să poluez, pot să fac orice, că produc bani. Banii aceștia mă fac pe mine fericit din anumite motive, că îmi pot cumpăra lucruri, că pot să călătoresc sau orice altceva. Și nu mă interesează că prin acțiunile mele pun bunăoară în pericol sate întregi, cum se întâmplă în regiunea Bor din Serbia, unde sate întregi de români, de ai noștri, sunt puse în situație de a pleca de acolo, din satele lor natale, pentru că o companie chineză, nerespectând nicio legislație, nici locală, nici internațională, în privința exploatării nepoluante miniere, a poluat solul și poluează în continuare solul și apele din regiune, astfel încât mediul devine o otravă pentru om acolo. Și sunt foarte multe astfel de exemple. Un capitalist adevărat are grijă să poată să exploateze astfel încât exploatarea lui să fie cât mai lungă. Nu vrea să stârpească, nu vrea să ardă totul, să epuizeze o zonă de tot ce există pe ea și după aceea trece la alta. Un capitalist adevărat, repet, nu vorbesc de capitalismul acesta hapsân, care este specific corporațiilor și plutocrației, de fapt, nu este de tip lăcustă. Deci noi trebuie să nu fim individualiști, trebuie să fim în consonanță cu comunitatea din care facem parte. Pentru că o persoană, și omul este întâi de toate persoană, da, pentru că are această dimensiune divină în el, o persoană este în comuniune cu celelalte persoane, deci cu comunitatea, în comuniune cu natura și în comuniune cu Dumnezeu. Asta este relația firească a unui om care vrea să rămână om. Da, ai definit tridimensional persoana. Aș mai spune că pe lângă relația Dumnezeu și relația cu natura și cu comunitatea, mai există și relația cu el însuși, autoreferențială, esențială, pentru că altfel imaginea pe care tu ai despre tine poate fi bovarică, adică mincinoasă. Pomeneai de comportamentul autodistructiv al popoarelor care nu sunt civilizate. Constatarea asta o pot răsfrânge și asupra insulei. Un om civilizat este cel a cărui prezență nu lasă urme în urma lui. Indiferent că mă duc în mijlocul naturii, în pădure, sau mă duc la toaletă, eu când plec de acolo să am conștiința liniștită că n-am lăsat dâre și urme în spatele meu. Este o definiție a omului civilizat. Cum știe să nu lase urme pentru ca cei care vin după el să se rușineze, să strâmbe din nas. Ori, de câte ori n-am intrat eu într-un parc sau n-am fost undeva ca să văd acele mormane de sticle, de peturi și de doze de bere sau de băutură coritoare aruncate peste tot. Câte albi de râ nu le-am văzut eu înțesate cu pungi și cu aceleași ambalaje. E ceva în noi
S-a stricat ceva în matricea noastră stilistică, nu doar în felul în care clădim case, dar în felul în care ne îngrijim de natură. Și este o trăsătură pe care trebuie să o recunoaștem. Ceva se întâmplă cu noi. Da, ai dreptate. Ecologismul este o ideologie, nu o doctrină universitară, este o ideologie ale cărei intenții sunt auguste, aproape că n-ai ce să le reproșezi, sunt bune, vor binele naturii, numai că rezultatele la care ajung sunt malefice. Sunt scelerate aproape, mergându-se până la stârpirea vitelor pentru că contribuie la efectul de seră. Iată o consecință acestui ecologism pe care îl întâlnim peste tot. Când intri într-un supermarket, te lovești de alimente bio, alimente eco. Nu mai scăpăm de ele și ajung să fie o modă să te duci să cauți aceste alimente pentru că ele sunt sănătoase. Gândește că la început toate alimentele erau bio și eco și nici măcar nu exista această noțiune. Deci starea lor preceda noțiunea, ca să spun așa. Oamenii nu aveau conștiința că mănâncă sănătos. Abia acum, după această chimizare și industrializare, am ajuns să ne dăm seama de cât de rău ne-am făcut nouă înșine, intoxicând natura. E o întoarcere la normalitate și cu asta. Sigur că trebuie făcută distinția în continuare pentru că e foarte greu să asiguri hrană bio pentru toată planeta astăzi și hrana produsă prin mijloace industriale foarte chimizate va continua să existe, dar încet, încet, tendința este de întoarcere la normalitate, în toate privințele. De aceea există și o mișcare la nivel mondial denumită slow, de la slow life, slow town și așa mai departe. Opusul lui fast food, fast thing. Da, trăirea de fapt normală, firească. Să mănânci mâncare gătită într-un timpul necesar de gătire, nu rapid. E o chiflă, ai pus o bucată de carne și cu asta s-a terminat. Și cu slow town-urile, adică cu orașele în care se trăiește într-un anumit ritm și în care nu sunt permise anumite activități. Sunt mai puține în lume, ce-i drept, dar se întrebuințează acest concept și există această tendință. Și mai există în turism o rețea denumită în sistem franțuzesc Réunion de Silence, adică o trăire în liniște a turismului, pentru că este acel turism de tip agresiv, cu fotografi agitați care nu văd nimic. Practic, toată lumea vrea să ia imagini și își trăiește vacanța după ce ajunge acasă și derulează acele imagini. Nu trăiește momentul în sine. Văd un monument, văd o pădure, văd un animal, stau și contemplu. Stau și mă impregnez de această imagine și mă bucur de acel moment. Asta înseamnă normalitate. Noi am ieșit practic din normalitate și ecologismul pretinde că vrea să ne întoarcă la normalitate, dar creează bazele unei alte anormalități. De aceea, opoziția firească a unui conservator față de ecologism, ca ideologie și ca apanaj al stângii. Prin cartea pe care am pomenit-o mai devreme, Creația și inima omului, a celor doi autori americani, se încearcă și spargerea acestui monopol al stângii față de protecția mediului înconjurător. Au existat multe discuții la noi în timpul protestelor contra exploatării cu cianuri de la Roșia Montană, pentru că ele erau stârnite și întreținute de grupări de stânga din societate, dar au ajuns să fie susținute și să înglobeze și organizații de dreapta, culturale sau politice. De ce? Pentru că acei oameni de dreapta înțelegeau pe cale teologică sau doctrinară că sunt chemați și ei să apere un monument al naturii. Ce se încerca pe scurt la Roșia Montană? Se încerca distrugerea unor munți. Se luau, se treceau printr-o sită, la sfârșit rezulta aur și reziduri. Da?
nu mai contează că acele reziduri erau tratate. Să spunem că poluarea nu se transforma, deci cianura aceea nu intra în pânza freatică, era toată protecția necesară. Dar munții aceia nu mai existau. Dispariția munților ducea la o transformare a întregului mediu și nu doar local, ci în toată țara. Se schimbau vânturile, se schimbau circuitul păsărilor migratoare, se schimba o grămadă de lucruri, dispărea fauna de acolo, dispăreau plante și așa mai departe. Plus că dispărea o istorie întreagă, bimilenară, a acestui popor. Pentru că acolo știm foarte bine, sunt vechile mine de aur dacice, care după aceea au fost extinse și exploatate de către romani. Și există până astăzi minele acestea care se pot vizita pe o anumită suprafața lor. Și de aceea și omul de dreapta era chemat să se opună. Nu din alte pricini. Încă o dată, trebuie să ne întoarcem la buna măsură și să folosim în mod sustenabil resursele naturale. Nu, adică ce vrea să spună acest cuvânt? Astfel încât ele să nu fie secate, epuizate de către o generație și folosite absolut fără noimă. E ca și cum tu moștenești o avere și din inconștiență o lichidezi, negândindu-te că după tine urmează alții care ar putea să beneficieze de ea. Știi prea bine că Jean-Jacques Rousseau era cel care propovăduia întoarcerea la natură, de el o făcea având în minte altceva. Pentru el societatea era un conglomerat malefic în care insul, dacă intra, era distrus, era schimonosit. Și el spunea, răul începe cu contractul social. Trebuie să renunțăm la contracte sociale, să ne întoarcem la starea aceea inițială a omului trăind în mijlocul naturii, potrivit ritmurilor naturale. Dar un om de dreapta ecologist, așa cum ai spus, tu nu gândește în felul acesta, suntem citadini, nu putem să ieșim din lumea socială, trebuie doar, cum spuneai, să avem dreaptă măsură. Vorbeai de bucuria estetică de a trăi în mijlocul decorului. Este un tabiet pe cale de dispariție. Cât mai au puterea de a se bucura de natură? Foarte puțin din cauza trepidației în care trăim, nici nu mai apucăm să stăm să aruncăm o privire către un colț frumos de natură. Se pierde această trăsătură estetică. Dezideratul acela pe care îl aveau romanticii germani, Verweilen und genießen, adică să zăbovim și să degustăm frumusețea. E pe cale de dispariție. O mai trăiesc doar artiștii și câțiva intelectuali. Nu-ți împărtășesc optimismul în privința reîntoarcerii la o alimentație sănătoasă dacă știm să gospodărim natura. Eu cred că suprapopularea este un proces ireversibil din cauza căruia industrializarea și chimizarea mâncării și alimentelor noastre este o tară de care nu vom mai scăpa niciodată. Și atunci doar o mână de oameni vor reuși cu adevărat să mai trăiască potrivit unei alimentații sănătoase, însă cantitativ vorbind, pentru mine procesul este iremediabil și nu mai poate fi îndreptățit. Dar în măsura în care suntem creștini, trebuie să privim cât de cât senin cu optimism, gândindu-ne că tot timpul, indiferent de cât de precară ar fi situația omenirii, trebuie să apară un remediu ecologic. Da, sunt de acord cu asta și noi avem, în calitate de creștini, așa cum am mai spus și altă dată, un optimism eschatologic. Sfârșitul pentru noi nu este decât un nou început. Moartea nu este decât un pas către înviere. Iar sfârșitul lumii, atunci când va fi sfârșitul lumii, sfârșitul veacurilor, să spunem așa, va însemna a doua venire a lui Hristos și va însemna mântuirea celor care merită să fie mântuiți și condamnarea în veșnicie a celor care merită să fie condamnați în veșnicie. Deci nu privim ca pe o catastrofă, ca pe un sfârșit implacabil și care nu înseamnă decât dispariția pur și simplu. Întoarcerea cumva, sau nici nu e bună expresia asta, căderea în neant. Nu înseamnă asta. Și din punctul ăsta de vedere, da, sigur că suntem optimiști.
dar putem să ne legăm nu doar de planurile divinității în optimismul, ci și de capacitatea noastră de a redeveni responsabili. Mulțumesc, Claudiu Târziu. Îți doresc ție, dar deopotrivă mie, să fim ecologici fără să fim ecologiști. Așa să ne ajute Doamne Dumnezeu. ajută.